Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod de data asta tot pe acest server. Da, mi-am făcut un banner, sper să vă placă. Mie unul îmi place foarte mult și mi l-am făcut singur. Și dacă vreți vă arăt cum să faceți un banner. Să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să vă fac un tutorial cum să faceți un banner. Da. Azi nici în chestul ăsta nimic, doar un diamant. Și niște bețe, poate mai găsim un diamant. Ok, hai să mergem în centru. Ok, uite mai sus. Așa, hai să mergem. Hai. Uite pe unul acolo. Deci, fraților, dacă știți alt server pe care să joc mult mai tare, să zicem, cât acesta, să-mi lăsați în comentarii, dacă știți un alt server. Ok, hai să mergem. Mâncare repede, full iron. La băiatul. Hai, mergem după el. Trebuie și avem să diamond. Uite aici avem lemn și noi căutăm. Adică eu căutam, ce prost. Așa ceva. Nu. Iar s-a băguit. Iarăși ca în episod de tot. Mă lasă-l bată bobiță. Unde e bobiță?
vine ca Bobiță. Nu. Mamă, Arsalus diamant. Câștigat! Primul meci câștigat. Hai la al doilea. 5 minute. Ok, o zic mai tare puțin. Deci primul meci câștigat doar de mine și am făcut 5 minute, ce mult. Ok. Hai să vedem dacă ne dăm full. Scuzați aia. Ok. Se pare că avem pantaloni. Stați un pic, cine mi-a umblat la sătăritare? Mi se pare mie așa de mic totul. Aha, pe medium, maxim, așa. Ce bine e. Avem diamant. Deci da, fraților, eu sunt aici pe acest server cam de obicei. Deci dacă vreți să vă jucați, o să vă las totul în descriere cum l-am lăsat atunci. N-am viață, ai de viața mea. În care Bobiță. N-am nimic. Da. Am luat altceva. Ok, deci suntem full red leather. Asta e, n-am putut să facem acum. Mergem în centru. Ia Bobiț, ce faci Bobiț acolo, băi, Bobiț? Înțelegi, Bobiță? Hai, să mergem să mai fac un comer și așa. Oh. What? What? Ok, gata.
el. Sunt fucking 3 chesturi și la mine nu este? Adică, what the fuck? This shit is fucking hell. Jungle Visionary, up X-ray, sub-focus, fucking dubstep. Nice. Right. Iron de pe insula altceva. Stay locked. That's how we fucking do it. Here we go. Ok. Minute și cine se uită 11 minute? Eu nu știu, fraților, dacă vă uitați și dați și voi un like aici la băiatul care nu face nici 2 lei. Și hai să mergem pe insula altceva. Da, fraților, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați și voi un like, un comment și un subscribe pentru să mă motivez, adică, sau ce prost sunt, să mă motiveze și să fac în continuare episoade. Bye!